Am luat numărul și așteptăm să ne cheamă, că ne cheamă pe acel televizor. Aici este un pod care trece în clădirea cealaltă, spitalului, pe partea cealaltă. Foarte tare construcția. Haideți să trecem, că n-am trecut niciodată. Nu este nici imposibil, nici se poate întâmpla și un mâine sau peste un an sau 5 luni. Bineînțeles, cu ajutorul vostru, pe plan de social media, ne-am dorit foarte mult dacă am reușit să ajungem anul ăsta, nu cred, dar în cât mai scurt timp, la 10.000 de abonați. Cred că sunt în continuare cu minus, că mi-au dat lacrimile de frig. Cel puțin 0 grade minus 1 grad sigur este. Se pare că a trecut un nou an, 2023, destul de bunicel, să zicem noi așa. Bună dimineața, vă spunem noi de aici din Italia și vă transmitem în primul rând multă sănătate. Cum a trecut 2023 și a venit noul an 2024, a început ceva din el, câteva săptămâni, și ne-am gândit să punem în video ce planuri avem pentru 2024 și cum ni s-a părut 2023. Zicem noi, știți că anul trecut avem un dream board făcut, că mi-amintesc cum se cheamă de data asta, nu mai sunt așa căpcăun. Și haideți să vedem cât de bun a fost anul 2023 pentru noi și ce ne dorim de la 2024. Haideți să luăm dream board-ul din perete, care vi-l mai aduceți aminte de anul trecut. Dar de ce nu iese? Păi, cred că aici ai strâns prea tare, nu știu. Ține telefonul tu. Ții tu camera? Hai. Gata. În sfârșit. Acesta este dream board-ul de anul trecut. Să o luăm cu începutul, o luăm mai pe repede înainte, așa? Am pus noi aici să călătorim anul trecut. Mult. Am călătorit, adică ne doream mai mult, dar oricum e destul. Ați văzut, am fost cu cortul de nenumărate ori. Și fără cort, și la munte, hotel, și la mare, și hotel, și camping, și... Deci călătorii aici am suntem fost mulțumiți. okay. Dar numai că rămâne în continuare, pentru că asta vrem în fiecare an. Schimbăm. Mașina a mea, din păcate... N-am reușit. Am zis noi de când am pus-o atunci pe lista aici, că nu se știe sigur, dar rămâne în continuare. Nu este nici imposibil, nici se poate întâmpla și un mâine sau peste un an sau 5 luni. Corect. Rămâne în continuare aici. Aici este un pic cam greu, pentru că visul american al Izabelei, nu că este imposibil de făcut, dar e un pic mai greu de realizat, pentru că avem altele din urmă de făcut și mai prioritare față de călătoria în America. Da, o ținem acolo. O lăsăm aici pentru că este dorința ta, este pentru viitorul tău. Dinții, dacă ați văzut în videoul trecut, am vorbit despre dinți, deja Izabela a terminat. Da, Izabela a terminat, eu o parte mi-am făcut, mai durează... Mai are ceva de făcut, dar mai așteptăm, îi lăsăm și acolo, pe aceștia aici, pentru că nu s-a terminat. Un nou loc de muncă pentru Alina. Deocamdată nu s-a schimbat nimic. E tot la același loc de muncă, pentru că nu am găsit ceva mai bun deocamdată. Mai departe, afacere. Suntem încă muncitori, suntem încă angajați. Nu ne-a deschis nimeni nicio poartă, niciun nimic ca să ne apucăm de ceva deocamdată. Încă stăm liniștiți în banca noastră. Bun, am pus noi aici la jumătate YouTube-ul. Merge destul de bine, dar am vrea un pic o mișcare mai bine, dar pentru asta pune și voi câte un like, că nu vă doare mâna la fiecare video, că ce se întâmplă? Ne bagă și pe noi mai în față dacă vede că suntem apreciați. Și abonați-vă în primul rând, ca să vadă că suntem doriți din ce în ce mai mult și atunci ne bagă mai în față și pe noi YouTube-ul. Aici am ajuns la mine, aici era o poză în care doream să slăbesc, din păcate tot ăsta sunt. Nici nu m-am îngrășat, dar nici n-am slăbit. E o treabă bună că sunt măcar la același nivel, măcar nu am avansat, stau bine. Izabela
Mai lucrează. Mai lucrează și Ia. e tot la cam un pic câteva kilograme în plus a luat, dar să zicem că e ok. Îl lăsăm aici că este tot Ok. o activitate care trebuie desfășurată și anul acesta. Nu e că dacă în 2023 ne-am dorit-o acum, nu ne dorim să ne menținem în continuare. Și nu în ultimul rând, o casă care va rămâne în continuare aici pentru că încă nu am reușit să... Nu zic că nu am găsit, că, Doamne iartă-mă, case sunt. Destule, da. Problema întotdeauna este cea A banilor. financiară. Alina e cam rușinoasă, ea nu vrea să vă spun așa, dar asta e realitatea, trebuie să vorbim deschis. Problema este a banilor cu casa, dar în continuare rămâne aici. Alte planuri afară de ce avem noi pus pe Dreamboard-ul ăsta, că avem cam totul pus, dar haideți să-l punem și la loc prima dată, ca să stea în continuare. De adăugat, nu avem ce să adăugăm, cum am spus, alte planuri deocamdată nu avem de adăugat. Ok. Astea sunt aici, da? Și alte planuri deocamdată nu avem în afară de ce vedeți acolo. Ne dorim de la 2024 să fim sănătoși. Asta contează cel mai mult. Și că 2023, noi să zicem că stăm bine cu sănătatea, dar ați văzut cu mama că săraca nu prea stă cum ar trebui să stea cu sănătatea și atunci sunt probleme. Ne dorim ca anul ăsta, în primul rând, să fim sănătoși cu toții și după, dacă reușim să Facem ceea ce ne-am să realizăm ceva din acel Dreamboard, bine. Dacă nu, măcar atât, să dăm înainte. Și încă ceva, asta bineînțeles cu ajutorul vostru pe plan de social media. Ne-am dorit foarte mult dacă am reușit să ajungem anul ăsta, nu cred, dar în cât mai scurt timp, la 10.000 de abonați. Pentru asta puneți și voi un like și abonați-vă la canal. Și cam gata cu dorințele, că am cerut prea multe de data asta. Astăzi sunt nevoit să merg până la spital, la noi aici în oraș, pentru că aici în Italia, pentru cei care nu știți, când copilul împlinește vârsta de 14 ani, sunteți nevoiți să-i schimbați medicul de familie, pentru că medicul pediatru, cum este la copii, aici în Italia doar până la 14 ani se ocupă de copii. După vârsta de 14 ani, te lasă ca și în gară, trebuie să treci la un medic curant normal, ca să înscrii ca și medic de familie, da? Și m-am lovit de chestia asta zilele trecute, primesc un telefon de la școala unde Izabela învață aici, vis-a-vis, lângă blocul nostru, și îmi spune că, știți că Izabela are problema aia cu piciorul de când și-a rupt ligamentul și nu poate să facă volei, nu poate să facă sport. Și mă sună și îmi spune că aveți o altă scutire de la medic, ceva, față de cea veche din octombrie care ați fost la spital. Și am spus nu, pentru că deocamdată nu poate să facă efort, dar nici nu are probleme atât de mari ca să mai mergem la spital să facem alte chestii. Bun, și a spus că atunci avem nevoie de o nouă scutire, să dovedească că încă nu poate să facă efort, să facă sport, de la medic. Am sunat la medicul de familie, medicul pediatru care îl avea Izabela de obicei și ne-a întrebat ce vârstă are Izabela. 14 ani. Împliniți? Da. Ne pare rău, noi nu putem să ne mai ocupăm de ea, pentru că legea aici și în momentul când împlinești 14 ani, nu se mai ocupă medicul pediatru de copii. Și așa că va trebui să meargă, să o trecem de fapt la un medic normal. Acum mă îndrept către spital ca să fac lucrul ăsta. Un pic cam rece afară. Când a plecat Alina la 8:30 era minus 2 grade. Acum nu știu când sunt, că nu am termometru cu mine, dar oricum, cred că undeva la 0 grade sunt. Am uitat să precizez că voi, când vedeți această a doua parte a videoului, este filmată 2 zile mai târziu. Prima parte ați văzut că era și Alina și Izabela, astăzi sunt doar eu singur.
E Izabela la școală, Alina la muncă. Așa că să nu vă întrebați că dintr-o dată de ce sunt doar eu. Am plecat pe jos pentru că distanța către spital nu este atât de mare. Sunt 900 de metri, 1 kilometru, ceva de genul de la noi de acasă. Chiar avem și un video făcut mai la început pentru cei care nu l-ați văzut, cu distanțele care le parcurgem pe jos de la noi de acasă până la punctele importante, poștă, la gară, de unde luăm trenul, la spital și așa mai departe. Da, deci cum spuneam, foarte aproape, fac și un pic de mișcare și mai văd și eu centru, că chiar nu l-am văzut. Și vedeți voi aici, au fost luminițele astea cu 3 trandafiri, nu scap de PSD nici în Italia. Mama mia! Cred că sunt în continuare cu minus, că mi-au dat lacrimile de frig. Cel puțin 0 grade, minus 1 grad sigur este. Problema este alta, că cred că am uitat să-mi iau mască de acasă și aici în spitale încă se mai folosesc măștile de protecție. Dacă nu mă întorc la o farmacie repejor, asta dacă nu găsesc să iau de aici, de la intrare din spital. Pentru că doar ce am ajuns, acesta este spitalul nostru. Este destul de mare pentru un oraș de 15.000 de locuitori. Vedeți cu locurile de parcare că aici sunt pista pentru bicicliști, pietoni, trotuarul. Aici e ocupat pentru dizabili. Mai greu și atunci am venit pe jos. Dar cum am spus, 6-7 minuțele pe jos, nici atât, cred că 5. Am luat numărul și așteptăm să ne cheme, că ne cheamă pe acel televizor. Aici este un pod care trece în clădirea cealaltă, spitalului, pe partea cealaltă. Foarte tare construcția. Haideți să trece, că n-am trecut niciodată. Să văd și eu cum se vede strada de aici de sus. Foarte interesant. Și vis-a-vis legat de mască, văd că s-a lăsat la alegere cine poartă, cine nu, că sunt oameni și cu mască și fără mască. Gata, am rezolvat. Nu cred că a durat mai mult de 1 minut. Foarte rapid. Ce mă deranjează pe mine, în special la spitalul din orașul nostru, nu? Deci aici vedeți pronto socors, adică la urgență, cum ar veni. De exemplu, aici dacă vii seara după ora 8 la urgență, nu mai este nimeni pentru că închide. Și atunci ești nevoit să chemi ambulanța, tot de la ei care funcționează, dar să vii tu în prezență aici pentru nu știu ce problemă mai târziu de ora 8, nu găsești. Cam asta ar fi nemulțumirea mea legată de spitalul nostru din Fiorențola. În rest, n-am ce să le zic, rapizi, eficienți și fără șpăgi, fără timp de așteptare foarte mult. În general, îți rezolvi problemele foarte repede. Încă o dată, după 14 ani, schimbați medicul pediatru la copil, pentru că nu vă vom mai face nici măcar o consultație, da? Am trecut un pic exact prin centru, pe unde este și biserica, și vă rog să mă credeți că anul acesta de sărbători nici n-am văzut bradul. Uitați-l aici. Voi ce părere aveți? Pe mine nu prea mă încântă așa, adică nu știu ce să zic. Da, este făcut de copii, lucrat manual, este un brad de fier și îmbrăcat cu decorațiuni făcute manual de copii de la școală. Dar nu știu ce să zic, că nu prea mă încântă. Cam sărac centrul nostru, așa se vede, cam pustietate la ora asta. One eternity later. Mama mia, ce vreme, ce ceață, ce umiditate, ce... Hai pe aici că sunt frunze. Deci vină și mami. Bună dimineața tuturor. Am ieșit și noi din casă cu ceva trebulici. Pornim mașina. Te cu mașina lui Alina. Ijale, ce frig este. Haide. Ai aruncat gunoiul, gata? Bună dimineața! Da. Bună dimineața de la friguri. Da. Câte? Dar Nu ne arată și nouă? asta, da, după aia. Te astup așa la respirație. Farurile și după aia ți apare. Păi trebuie să dispară aia de acolo sau ce? Nu Nu să apare. dispară acum. Brrr. Frig?
4 grade. 4 grade. Oh, la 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 la. Am mâncat niște plăcintă de dovleac și îmi vine toată pe gât acum. Mie îmi place, nu-mi place dovleac. Nu-ți place ție, da? Mie îmi place. Da, anul ăla când am făcut anul trecut. Asta vreau să spun, că de obicei mie îmi vine de la dovleac pe gât. Anul trecut a făcut, dar nu știu ce dovleac a fost și nu mi-a venit așa pe gât, adică n-am avut treabă. Acum a făcut din nou și am crezut că o să pot să mănânc. Am mâncat și mor, jărăgai. În altă ordine de idei, magazine, mergem un pic la Taco aici, Taco Fashion, să-și ia Alina ce are ea nevoie. O să vedeți voi mai târziu, la final. Hai, că e și frig afară. Mai bine înăuntru la căldură. Cam pustiu, a? Nu prea e lumea așa. Liniște, liniște. Uite o cămașă de asta, știi? Dar asta e de femeie. Să văd de bărbat dacă are. Da? Tot ce e colorat îți place ție. Așa e la fel ca fularul, nu? Aha. Buongiorno. Îi arăt Izabelei capodul ăsta așa. Bine, e frumos, e de stradă, e ca și lucrat așa. Și ea zice că nu l-ar purta nici la țară, dar la oraș. De ce, mă, tati, că uite ce frumos e? Păi nu e pentru mine că mi-aș lua dacă ar fi. Poate o să vedeți că în videourile noastre nu o să vedeți cine știe ce mari activități, da, din păcate la timpul ăsta, la frigul ăsta, nu prea ai unde să pleci, nu prea ai ce să faci deocamdată. Am lăsat Taco și mergem în altă parte că nu și-a găsit ce-i trebuia. Și ca în orice magazin, bineînțeles că ne-am mutat în altă parte, eu sunt hamalul, Izabela e pe spate și Alina mai își probează ceva acolo, să vedem dacă îi vine. Oricum aici am găsit ceva lucruri frumoase și cu bani puțini, nu trebuie neapărat să cheltui mulți bani. Gata, din nou la ceață. Mama mea, dar ce te... Simți umiditatea asta așa. Nașpa. Gata, am ieșit cu bagajele. Ca zgârciță și alea pune, au înghesuit aici, n-ai văzut așa ceva. Oricum le plătești, nu e că ți le dă gratis, dar... În fine. Au ce tunat este furgonul ăsta, duba asta. Pascoale. Ai. Astăzi v-am zis că este ziua magazinelor. Am fugit la Ikea acum. Băgăm mașinuța la adăpost aici, n-am mai pus afară. Ce-am mai adus nou la Ikea? Da, ne trebuie și câte ceva. Vreau să iau 2 suporți pentru flori să pun pe perete în bucătărie. Și altceva, alea, vedem. tapetele alea care le punem înăuntru la insertare, da, ca să nu se zgârie, da, pentru unde pui furculițele și... nu unde pui furculițele, că acolo avem reparturile alea unde să pun oalele și alea, da. Ia să vedem că am ajuns în zona unde ne interesează pe noi. Și ar fi cam asta așa, nu, baby? Astea sau de alea de plastic? Uite, vezi, aici are să ți le tai pe dimensiuni. Da, și de astea. Cât e una din asta? 7 euro? Și cât are? Mai trebuie câteva, dar aveam unele de plastic, dar nu le mai văd. Alea făcute sus, da. Trebuie să dăm noi de ele. Aha, astea sunt, da. Astea sunt, da. Așa. Astea sunt, astea. Dar avea și gri, așa, da, să pune sertare. Cum face camera de la luminile astea. Numai albe are, așa, vezi? Da. Luăm alb, care-i problema? Cu ce ne deranjează?
decât deloc, să nu ai deloc, să nu pui deloc. Bun și așa. Izabela are o problemă. Când suntem la Ikea, trebuie să mănânce aici. Nu prea e atât de, nu știu cum să zic eu, mâncarea asta, dar e bună, da? Ea are o plăcere cu mâncarea de la Ikea. În sfârșit, suntem la înălțime. Eu mi-am luat chiftere cu piure. Aici e ceva, o prăjitură cu nucă. Și un suc specific Ikea. Acum îl testăm imediat. Izabela și-a luat Cotoleta, adică... șnițel Da? de pui cu cartofi prăjiți și dulcele la fel. Și un suc de căpșun sau ce este? Da? Tot de Ikea, marca Ikea. Care asta era 2 euro sucul, porția 6,90 euro, 2,20 euro prăjitura și alea tot 6,90. Și tu ce ți-ai luat? Tu e la fel, dulcele la fel, sucul. Bine, și grăsime, dacă. Hai, cam urâtă vremea afară, dar merge. Prima dată vreau să testez asta de Ikea, că sunt curios. Se seamănă cu alea care le pui tu în dozator, așa alb. Zici că e Brickford. Brickford. Asta era cu portocală, nu? Da, de aranjă. Hai să încercăm o polpetină din asta. Bun, avea și de carne, cum mi-am luat eu, dar avea și vegetarian, de soia. Bun, am mai mâncat noi la Ikea, știm cum e. Ia zi, Izabela. Da, imediat gust. Ne simțim ca în Suedia. Suntem și noi la ei acasă aici. În liniște, nu? Bun dat. Nu mai știu ce am vrut să vă arăt. Să nu uit. Cred că... Bun, dar nu știu unde l-am pus. Cred că l-am pierdut ca de obicei. Nu, am găsit. Așa. În total, cât a făcut asta ce vedeți voi la noi aici? 35 și 10. Un pic cam piperat, așa că la câtă mâncare e, nu prea te saturi să zici că bubui chiar. Chiar, nu? Eu nu știu, adică... Tu? Cum e? Care vă mai aduceți aminte strecurătoarele astea, așa, tipul ăsta? Mamă, de când am mai văzut chestii din asta așa, în forma asta, de când eram copil mic la bunica. E așa cu smalț. Gata și Ikea. Hai să mergem acasă că s-a furat cam mult. Să facem și o cafeluță, doar ce am ajuns acasă. Repede, repejor. Așa, să savurăm cafeluța, să ne odihnim un pic. Izabela așteaptă să desfacă bagajele. Ea e tot timpul nerăbdătoare. Hai să mă așez și eu aici, să-mi iau un scaun frumos. La pupitru aici, da? Până te filmez eu pe tine, beau și o cafeluță, da? Să vedem ce am luat. Hai, prezintă-ne repede. Hai să vedem. Aici avem o oală pentru mămăliga, zis mami. O oală de la Ikea, da? Da, de la gratis, așa. Aici e sucul de la masă. Mai departe. Care l-am arătat. Aici eu mi-am luat... Un short, chiar ia desfăl să vedem cum îți vine. Și eu trebuie să am short. A, gătești? Vrei să te dai mare acum sau ce vrei să faci? Nu, da. Eu gătesc și trebuie să am short. Hai să vedem. Așa și cum vine? Așa. Tati, ăsta să bag așa pe cap și ăsta pe mâinite, așa. Bagă mâna așa. Așa. Și acum? Acum așa. Gata? Da. Și trebuia să se lege cumva, nu? Nu trebuia să ai și un șnur ceva? Sau stă decât așa larg? Doar așa? Cred că da. Nu știu. Bă, bine, nu stă rău, că stă bine și așa, dar parcă ar fi trebuit să ai și un șnur, dar în fine. Mai departe. Aici avem două fețe de pernă pentru canapeaua asta. Da, chiar se asortează culoarea, ia să vedem. Da, merge. Fața de pernă era 10 euro. Și hai că merge, vine. Nu e chiar, da. Dar se asortează, e bine, e bine. 10 euro fața de pernă și
perna, care sunt aici pernele, 3 euro bucata o pernă. Cam așa. Nu, ale cista. Astea pentru pus în blaturile de bucătărie, eu am zis că sunt albe, dar nu sunt transparente și când le pui, ia culoarea mobilei mai... Na. Se vedeau albe unde erau sus. Da, dar nu sunt albe. Oricum sunt ok. Și era 3,51 euro Și am luat 3. și după care ne apucăm de treabă să le punem la mobilă. Care asta? 1,5 metru. Da. Mai departe am luat... Alea sunt cârlige pentru panoul ăsta al meu care mi le-am luat să-l pun în garaj, să-mi pun chei, o șurubelniță, un ciocan, chestii de mecanic. Și am luat eu aici, nu știu. Asta ce le de la Ikea? Ca rulat așa. Tot ce vezi, De la casă am luat. trebuie să devorezi tu tot ce vezi. Și acum de la Globo. Adică haine. Stai că mi se răcește cafeaua dacă nu beau. Deci, aici avem o pereche de Hai, pantaloni. noroc. Nu știu dacă ea lui mami asta. De piele așa. Ok? După o vedem. Bine, aia e lingerie intimă. A mea, a ta. Ok, deci nu le mai arăt așa toate. Niște șosete pentru mami. Așa. Da, sale mele. Da. Și o geacă. Asta e a lui mami. Asta e Da. a mea. Ia să iau pe mine să văd cum stă. Bine, m-am văzut acolo în oglindă, dar... E bună. Și tu, Izabela, ce mai ai acolo? Mai e aici un plover care e tot al mami. Gri așa. Și... Bine, asta l-a luat că era în ofertă. În ofertă. 5 euro. Așa și mi-am luat și eu geacă așa. Stați Da. să vedeți cum stă. Pa! Am probat deja acolo, dar vă arăt și vouă. Da, nu se potrivește cu bluza care o ai pe tine. Prea largă, are mânece, Și așa. Și basta. Și basta, nu? Așa, mai e ceva în pungi. Eu mai am și eu o cămașă aici. Ia Deci să fă te și mie. vedem și pe tine, cum îți vine. Așa, bine, o cămașă mai groasă, cu o căptușală, așa, un pic mai de primăvară, să poți să o iei cu un tricou. Și ce mai ai? Mai ai tu o pereche de pantaloni. La fel ca mami. Da. Așa că astea au fost cumpărăturile noastre. Din păcate, în această perioadă, cum am zis mai devreme în video, vlogurile noastre arată cam așa că nu avem mari activități de acasă, un pic la cumpărături. Dacă vă place și nu vă deranjează, puneți și voi un like, abonați-vă la canal și până data viitoare, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao! Pa!